Magazinul online Termice.md are misiunea de a aduce confort și renovare în locuința ta. Pentru elaborarea corectă a ofertei, este important să indici releveul casei următoarele informații: dimensiunile fiecărei camere și destinația acesteia, dormitor, sufragerie, cameră de baie, etc. Locația nodului de racordare la perechi la edificiu, zonele de consum apă rece și apă caldă și numai apă rece. Urmează să indici dimensiunile ferestrelor unde dorești să fie instalate radiatoarele. Dacă intenționezi ca radiatoarele să fie instalate în alte zone ale camerei decât geamurile, indică dimensiunea pereților respectivi. Nu uita să indici spațiul unde va fi amplasată mini-centrala termică sau cazanul, locul uscătorului de prosoape sau radiatorului în camera de baie. Releveul casei poate fi desenat atât de mână cât și la programe speciale. Inginerii noștri vor pregăti cu plăcere oferta pentru tine.